Garfield. În pericol. Când cele două potăi m-au încolțit pe alee, am sărit pe un tomberon, m-am cățărat pe un gard și mi-am croit drum până pe acoperiș. Wow, Harry, ce curajos ești! E o nimica toată în comparație cu ce mi s-a întâmplat săptămâna trecută. Oh, Garfield! Ce e atât de amuzant? Nimic? Garfield, chestia e că ai fost mereu un motan de casă. Când ai făcut ultima dată ceva cât de cât pisicesc? Chiar ieri m-am uitat la televizor toată după masa și am înfulecat o tavă de lasagna. Știi, Garfield, lucrul ăsta nu e tocmai în categoria ceva pisicesc. Iar tu știi asta pentru că... Intră în contact cu euul tău pisicesc interior. După mine niște gogoși. Ceea ce mi-a adus aminte că mi-e foame. Să vedem, capitolul 1. Pisicile vânează șoarecii care amenință siguranța casei lor. Salut, Garfield, ce faci? Salut, Chițăilă, sunt bine. Wow, ai fost bun! Aproape că m-ai păcălit! Harry și Arlene au dreptate. Sunt atât de deconectate la instinctele naturale. Trebuie să fac ceva în privința asta. Capitolul 2. Pisicile se cațără în copaci. Dacă rămân înțepenit acolo și nu mai pot coborî, nu e vorba că ar fi prima oară. Hai, Garfield, fii motan adevărat. Hei, lasă-mă în pace! Să intru în contact cu eul meu pisicesc. Data viitoare o să mă limitez la torturat canapeaua. Acum să nu intru în panică. E o chestiune de câteva minute până mă va salva cineva. Ajutor! Vă rog! Să mă salveze cineva! Ajutor! Vă rog! Salvați-mă! Ajutor! Ajutor! Dacă John nu mă aude, știu cine o să o facă. Da, și eu mă bucur să te revăd, Odi. Acum fii băiat bun și adu-l pe John. Ăla nu e John, ci papucii lui. Vreau să te duci după John. Nu, nu, nu! Dacă ar fi mai nerod, s-ar urca pe un scaun ca să-și ridice IQ-ul. Pleacă de aici, Odi, ești inutil. Tu? Să urci într-un copac? Nici într-un milion de ani. Grozav, acum suntem amândoi înțepeniți în copac. Salut, prieteni! Dintre toți copacii, din toată lumea, tu trebuia să-l alegi pe al meu. Prieteni, știți cum să coborâți? Să vedem. Pisicile au tendința naturală de a ateriza mereu cu grație pe picioarele lor. Ce-ar fi să sari tu, iar noi să ne uităm? Dacă nu ne găsește nimeni, dacă rămânem aici săptămâni, luni în șir, fără mâncare și apă,
Șerule Nermal, de ce trebuie să fii mereu o târtăcuță seacă? Salut, prieteni, care-i faza? Păi, noi doar admiram priveliștea care-ți taie răsuflarea. Oh, înțeleg. Aveam impresia că e posibil, știți voi, să vă fi înțepenit în copac. Da, sigur, ne-am înțepenit în copac. Și ce anume te face să crezi că eu, o felină perfect normală, m-aș putea înțepeni într-un copac? Nu știu. Dacă spui tu, admirați priveliștea. De ce l-ai mințit, Garfield? Ar fi putut să ne ajute. Pentru a-mi salva reputația șifonată, Nermal, dar și pe a ta. Ajutor! Aici! Ajutor! Aici! Ajutor! Trebuie să-mi cumpăr alte căști. Prea mult câmp static. Aici! Ajutor! Garfield? Nermal? Odi? Sunteți într-un copac! Iar iarba e verde, capitan, evident. Cum ați reușit toți trei să vă înțepeniți în copac? Oh, nu ne-am înțepenit, adunam doar conuri de pin. N-ai vrea să ni te alături? Hai, Garfield, nu fi fricos. Poți face asta. E ușor, privește. Cațără-te, coboară. Cațără-te, coboară. Sus, jos. Du-te și adu scara aia mare și scutește-ne de lecție de cățărat, bine? Cațără-te și O să-mi rup gâtul! Să mă ajute cineva! Cui e frică acum, istețule? Domnule poștaș! Ajutor, aici! Domnule Arbuckle? Credeți că ați putea să ne dați o mână de ajutor și să aduceți scara aia mare de acolo? Desigur. Dar dacă mă voi preface că nu te-am auzit, voi putea să-mi fac livrările de dimineață fără teama de a fi schilodit de creaturile tale jegoase. M-ai făcut cumva jegos? Am fost votat cel mai drăguț motan din regiune de 3 ori la rând, amice. Ia de la tata, purtător de scrisori. Așa se vorbește, Nermal. Au! E motoace răutăcioase. Prieteni, opriți-vă! Opriți-vă! A căutat-o cu lumânarea. Felicitări, băieți! Tocmai ați alungat singurul ajutor pe care l-am fi putut primi. Am găsit! Vom forma un lanț și vom coborî pe unul din noi ca el să poată aduce scara. Trebuie să meargă. Cine se oferă voluntar? Bine. Vom trage la sorți. Grozav. Nu-mi vine să cred că i-am lăsat să mă convingă. Garfield, dă-ți drumul acum! Dumnezeule! Ridicați-mă! Sus! Sus! Garfield, rezistă! Exact asta fac! Limba lui Odi e atât de alunecoasă, dezgustătoare. Prieten, viața mea atârnă de voi acum. Regret, Garfield. Cel puțin am încercat. Oh, dar stai așa! Am uitat de telefon. O sun pe Liz de la clinica veterinară. Dar ce să-i spun? Vino și salvează-ți iubitul dintr-un copac? Mult prea umilitor. Chiar și pentru mine. Oh, te rog! Nu-ți poți lăsa mândria masculină la o parte? Avem o situație de urgență aici. Regret, prieteni. Nu vreau ca Liz să-și dea seama că sunt un pămpălău. Dar pot să sun la 112. Treaba lor e să-i salveze pe oameni. Iar Liz nu o să știe nimic despre asta. Vom coborî din copac cât ai clipi.
Ce căutați în vârful copacului? Eu încercam să-i salvez pe ei și tocmai mi-am scrântit glezna. Au! Păi, nu e un rol demn de un Oscar, dar poate o să te creadă. Dați-mi voie să vă ajut. Incendiu la intersecția Broadway cu 5? Recepționat. Hei, întoarce-te! Întoarce-te! Hopa, hopa! Uneori mi se face rău la înălțime. Serios? Nu sunteți instruiți pentru astfel de situații? Sunt pompier, nu maimuță. E chiar ridicol. În ritmul ăsta, întregul cartier va ajunge în copac alături de noi. Mai rău de atât nu se poate, nu-i așa? Oh. Am reușit! Mai să fie, abia aștept să mă uit la televizor, să mănânc lasagna și să fac lucruri non-pisicești. Vedeți? N-a fost atât de rău, nu-i așa? Hă? Oh, nu! Ba da, iar am rămas înțepenit într-un copac.